dragii mei prieteni, eu sunt Ropon, iar astăzi o să facem tipuri de ponei. Da, știu că n-am mai făcut de mult tipuri de ponei, dar n-am avut inspirație. Iar astăzi vom face tipuri de ponei la restaurant. Vizionare plăcută! Pupici cu sclipici! Și dați un like și subscribe. Tipul 1. Flămândele. Bună ziua! Bună ziua! Uitați aici meniul, puteți să vă uitați peste el. Hai să ne... da. Copii, ce vreți? Vreau nacho, vreau portocale. Vrei portocale sau lămâi? Lămâi, da, lămâi. Aveți un teanc de lămâi? Da, avem lămâi pentru pește, dacă vrei pește. Nu vreau așa lămâi, simplu. Pur și simplu, netăiate nimic. Lămâi, vreau lămâi. Vreau o limonadă? Nu, doar lămâi. Vreau lămâi, domnule. Ok, lămâi, simplu, ciudat. Mai doriți ceva? Da, vreau meniul ăsta de aici. Cartofi, vreți? Cartofi, vreau porția mare de cafea. Wow, nimeni nu mi-a mai cerut așa ceva. Voi, copii, ce vreți? Vreau apă minerală și... eu vreau 2 milkshake-uri, din ăla cu căpșune și din ăla simplu cu frappe. Ok, chiar dacă n-ai voie să bei, te las astăzi. Ok, mai vreți ceva? Da, mai vreau asta și mai vreau și chestia asta și da. Vin imediat. Am venit cu meniul. Oh, super! Ce v-a durat atâta? Păi ați cerut destul de multe și a durat. Ok, milkshake-ul frappe, simplu. Apa minerală, începem cu băuturile. Wow, dar mare mai e. Păi da, ați cerut apă minerală mare. Mă rog. Așa. Frappeul cu căpșune. Cafea mare. Deci mi-ați adus-o pe cea mică. Nu, atât cea mare. Serios, atât de mare este. Mă gândeam că o să fie mai mare. Îmi cer scuze. Să o încercați să o mai măriți. Da, o să o mărim. Așa, poftă mare. Aoleu, ce se întâmplă aici? Cartofi, limonadă. Gâl. Ciorbiță. Nata, gâl. Copii, mai încet că vă necați. Da, mami, mai încet. Mami, mi s-a blocat o chestie în gât. Mami, e ok, nu mai merg la volan. Ce s-a întâmplat? Au venit niște ciudați la noi la masă și una chiar a mâncat și statuia. Ce? Statuia aceea a mâncat-o? Da! Veniți repede. Ok, o să... Gata, uitați. Ce se întâmplă aici? Da? Cine este părintele? Eu, nu se vede. Ce s-a întâmplat? Ce cu mâncarea asta pe jos în restaurantul meu? Vă rog frumos, păstrați curățenia. Regula de 5 secunde. Ce regulă de 5 secunde? Regula de 5 secunde când pot să mănânc. Nu-mi pasă. Vă rog frumos, ridicați-vă copii. Ridică-te, Toile, și tu. Sanșe, ridică-te. Afară! Nu le poți da afară. Dacă nu vreți să fiți dați afară, plătiți dublu pentru daunele făcute. Am mâncat statuia! Mai scufală, e doar o chestie. Mami, nu e voie să mâncăm chestii. Soră ta, Sanșe, nu mai mânca chestii. Tocmai începeam să rod din salată, dar în fine. Ok. Plătiți nota? Cât trebuie să plătesc? 100 de lei. Nu face atâta. Ba da, tot mâncarea pe care ați comandat-o a făcut 73 de lei. Dar n-am banii ăștia. Atunci va trebui să fiți dați afară. Ok, pa! Ce ciudați! Trebuie să vină doamna de serviciu. Doamna de serviciu? De când avem doamna de serviciu? Ok, o să o strâng eu. 2. Familia numeroasă. Mă pot juca și eu cu voi, că Alice nu vrea să se joace cu mine. Nu ne jucăm în două. Da, lasă-ne, Maria, lasă-ne. Dar Pinkie Pie, Alice, vreau și eu să mă joc cu voi. Nu te joci cu noi. Da, tu ești o fraieră. De ea mea, eu am cumpărat-o. Nu, mami mi-a dat mie bani și eu am cumpărat-o, asta e mea. Da, mea, eu vreau să mă joc Minecraft. Alice nu vrea să se joace cu mine. Oh, dragă, vai de capul tău. Du-te și zi Alice că nu se mai joacă nici ea dacă nu te las bine. Alice,
dă-te de aici, ciudată. Ce s-a întâmplat? Mi-a doborât copii, mami, mă doare. Aoleu, soră, ce ciudată mai e și asta. Controlați-vă copii, doamnă. Controlați-vă copii. Mi-a doborât fiica. Calculatorul meu din aur. Dă-te de aici, ciudată. Aoleu, scuze. Ce ciudat. Ce nechipzuiți, mami? Da, exact, dragă. Plecați la masa noastră. Scuze. Dragă, ți-am zis să nu mai faci așa. A fost dați afară data trecută. Aoleu, m-a risc afară. Ok, acum ești pedepsită. Ce? Stai aici pe masă, în mijloc. Toată lumea cu ochii pe Rainbow Day și trotineta ți-e confiscată. I s-a rupt și o roată. Avem probleme. Ce s-a mai întâmplat? Stai că a venit comandă. Ce doriți? Dorim o mare mămăligă, după cum se vede, și o ceașcă de apă. O ceașcă de apă sau o vreți la ceașcă sau la sticlă? La sticlă. Ok. Ce s-a întâmplat? Păi, mami, știi 400 de lei de mi-ai dat? Erau 500, dragă. Ce s-a întâmplat cu ei? Păi, ce ți-ai mai luat? Mi-am luat o rochiță și o pereche de pantofi. Cât au făcut? 400 de lei. Atât au făcut? Și costul aia de lei ce-ai făcut? I-am băgat în păcănele. Fată, ți-am zis să păstrezi 100 de lei! Că ăia sunt ultimii bani pe luna noastră, am dat să-ți iei pentru școală! Rămâne pe străzi! Dar, mamă, a zis că e o ofertă bună! Tu ești normală la cap! Și mai avem și de plătit aici, nu mai am decât 6 milioane pe carfată! Aoleu, cum ne descurcăm noi 4 luni? 4 luni? Păi 4 luni vine taică tu și știi că mi s-a scăzut din salariu că nu mai au bani statul să plătească la toți. Și suntem și o familie mare. Cum o să vă dau? Deci norochițele alea le vând pe nu știu ce, le vând eu. Dar mami, sunt rochițele mele, nu pasă. O să rămânem pe stradă, fată, dacă nu le vindem. Aoleu, le-a băgat ea bani în păcănele. Și ai câștigat ceva? Nu. Vezi, de asta suntem crezi în păcănele, dar pe vremea mea nu era așa să te înșele. Ok. Și telefonul e confiscat. Nu, telefonul meu, sunt terminată. Copiii nu vă mai certați. Dragă, stai. Da, cât facem? 200 de lei. 200 de lei? Pe ce sunt 10 kg cu carne și cu mămăligă. 200 de lei. 200 de lei. Suntem liberi! Și cine să-mi plătească? Ne-a mai rămas 50 de lei, vrei? Da. Ok, poftim. Pa! Măcar am primit bacșiș. Yay! Trecea indeciso. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Bună! Ok, deci poftiți meniul. Uitați-vă. O să aștept dacă vreți. Da, pot să plec sau așteptați, vă rog. Haide, dragă. Ce să aleg? Pare greu. Scuze, nu este nimic. Peste 20 de minute. Nu v-ați decis? Aoleu. Vedeți că plec? Nu pleca! Dacă primesc comanda și nu o iau. Aoleu. Peste o oră. Alegeți odată. Hei, ce mai ați la meniu? Vreți o pizza? Da, pizza ar fi bine. Hai să luăm pepperoni. Cu pepperoni, dragă, ți-ți place? Da, și o sticlă cu lapte. Vă rog și o sticlă cu lapte. Așa, pizza cu pepperoni și sticlă de lapte. Nu, stai, nu. Ba da, asta vreți. Dar vreau piept. Ok, piept îți fac acum. Ok, măcar face. Vrei piept, dragă? Da, piept cu cartofi. Și cartofi, vă rog. Da, cartofi. Am adus meniul. Ce-a durat atâta? E doar o sticlă cu lapte și comanda a durat destul de mult. Ce-ați comandat? Poftiți-vă ăsta. Și de ce mi-ai aruncat așa? Am copil. Doamna, a durat prea mult, am știut să serios, n-are bunele maniere. 4. Cea cu câine. Laila, stai liniștită, nu mai faci. Mami, mi-e frică, cred că e un câine aici. Nu are cum să fie de 5 stele. Mami era de 4. Bună ziua, să vă dau meniul. Așa, am căzut. Un câine? N-aveți voi cu animale aici. Vă rog, este cu minte.
Nu latră, nu mușcă, nu face nimica. E dresat. L-am dus la centru de dresare. Ok. Vă rog să nu facă vreo mizerie pe aici. Da, desigur, nu o să facă. Aveți mâncare pentru câini? Cred că am, adică eu săptămâna trecută am venit cu câinele meu aici și îmi amintesc că am lăsat niște mâncare. Mă duc să aduc. Ok. Oare când mai așteptăm? Da, aceasta este mâncarea. Este bol. Dar n-am avut în ce să pun, ce am pus-o într-un bol și era puțin udă. Este în regulă. Rocky îi place. Ok. Și dumneavoastră ce vreți? Vreau o cafea și o shawarma. Ok. Shawarma și desigur promisa cafea. Mulțumesc. Ok. O zi bună. Rocky, nu mai e nimica de mâncare. Rocky, e mâncarea mea. Laptopul meu din diamante și aur. Javră, javră. N-aveți pic de respect pentru animale. Nu vă este rușine? Cum puteți să o faceți pe Laila javră? Aoleu, Laila. Trebuie să plecăm din acest loc. Nu suntem acceptați. O să luăm meniul. Îi las aici bacșiș. Și hai să mergem. Laptopul. Ok, dragă, să ți-l schimb. Hai să la cu noi cu el. Dragă, dezambalează laptopul. Exact ca cel vechi. Nu, are și smaralde prețioase de aur. Da, fire de aur, cum credeam. Cartela ai luat-o? Nu, dragă, sigur că am luat doar cele mai importante, Roblox și Minecraft. Jucările tale cele mai importante. Și canalul tău de YouTube l-am luat. Și acum le-ai băgat pe un chip? Da, acum încarcă-le. Ok, mami. 5 fițoasele. Ziua, meniul. Mamă, dar ce meniuri jigoase, n-avea și unele mai frumoase. Îmi cer scuze, sunt de anul trecut. Ce, mami? Asta nu schimbă meniul. Dacă e doar de anul trecut, nu e de acum 2 ani, cum mi-a vândut ăla haina aia din setul trecut. Dar nu poate să fie din setul trecut. Hai, de aceeași mâncare este. E de 5 stele. Dragă, lasă laptopul. Ok, mami. Să-l bag în geanta mea de aur. Noi vrem... Mami, ce este asta? Domnule, ce este asta? E mâncarea pe care a cerut-o milkshake-ul. O să schimb. Aoleu, cum să fie așa de îndemânatic? Da, mami, n-am văzut așa ceva. Gata, am venit cu milkshake noi. Poftiți. Unde este lingura? Este acolo. Așa, poftiți cartofii. Dar unde sunt lingurile de la cartofi? Păi n-aveți nevoie pentru cartofi, dar ne vom murdări. Păi cartofii sunt piure. Dar oricine știe că trebuie să ai lingură. Dar lingura este băgată în cartofi. Păi și furculița și cuțitul. Dar nu este nevoie pentru furculița și cuțit. Vă rog frumos, eu nu pot mânca așa ceva. Ok, dacă nu mâncați. Credeam că la Magic Restaurant găsim și noi ceva bun. Da, după ce că m-ai enervat crucea aia de pe panou. Da, zici că era un spital. Da, și mai e și de 4 stele. Na. Poftiți, am adus și cuțiți. Ok. Shawarma. Unde este cuțitul? Mă rog. Ok, o să aduc și cuțit. Nu le-a adus la țiplă? Exact, dragă. Mai bine plecăm. Mergem cu limuzina noastră. A voastră de câte etaje e? De 4. A noastră este de 5. Ne-a luat soțul meu. Știu că e pentru regine și premiere, dar eu practic sunt o regină. Sunt cea mai bogată. Și eu sunt bogată. Da. Nu putem sta aici, da. Mergem cu limuzina lor. O să ne luăm și noi cândva. Pentru un cuțit. Deci astăzi n-am primit niciun bacșiș decât de la aia cu câinele și de la aia cu copiii. Ce zi urâtă de lucru.
plăcut acest video, dați un mare like și ne vedem în următorul tipul de ponei și poate o să continui cu Prietenie Magică. Lăsați idei în comentarii. Eu am fost Răpuni și ne vedem în următorul video.